Mai mâncă porcul ăla. E mai mâncă porcul ăla. Orum. Orum. Stai și pastinare. Nu patina, nu patina. Ia. Nu patina, bă. Îți dau un prosel după aia. E cald rău. E căldură mare, bă. Bagă capul pe geam. E cald rău, mă. Ia așa să iau camera. Bă, seara când aveați arzători, bă, ce Nu le avea și arzătorul. El vrea, mă, e cald rău. Nu mă, cald rău, mă, gata. Băi, Bubu, aici la burticul ăla, că aici e cald rău, mă, uite aici. Nu te băga să iei. E cald rău, mă. Mănâncă. Mă gândesc. Și aici la țâță ăla, că uite aici la țâță. Ia stai un pic. Moare rău. Hai că ba pula, mă. Dă-i, mă, de jos. Uite că ți-așa. E cald rău, mă. Hai, gata, lasă vreo, poate, Joi. Mai îți dau? Mergem, votăm, ați votat? Votăm mai acolo. Hai să mergem. Toți. E cald rău, mă. Eu,